Sunt Raluca Ilaria Demetrescu, artistă vizuală și curatoare și coordonatoarea acestui spațiu în care suntem aici, care se numește Alert Studio. E un spațiu pe care îl coordonez și curatoriez din 2008. De data aceasta avem o expoziție și o lansare de carte. Acesta e cartea, Caring Jazz, încotro mergi, care în limba romanică Caring Jazz înseamnă încotro mergi. Este o expoziție în care sunt prezenți 6 artiști de etnie romă, români. Expoziția este organizată împreună cu Centrul Național de Cultură al Romilor. Dorim foarte mult să participăm la această noapte albă a galeriilor și ne bucurăm că suntem aici. Artiștii sunt de vârste diferite, diversi în preocupările lor artistice. Avem și un senior și o studentă între cei 6. Expoziția e foarte bună, o avem și fizic. Așteptăm publicul să și viziteze și mai ales vom lansa cartea în care sunt cuprinși acești 6 artiști. Sunt Mihaela Câmpeanu, sunt artist plastic. Până în prezent am avut expoziții în străinătate mai mult decât în țară. Prima expoziție de anvergură a fost cea din 2007 la Veneția. Apoi au urmat alte expoziții în Berlin, Germania, în Danemarca, Olanda, Italia, chiar apoi în țară mai puțin. Pot să spun despre lucrările mele că sunt lucrări care mă reprezintă mai mult pe mine și au o legătură strictă cu personalitatea mea. Nu cred că urmez un curent, doar lucrez ceea ce simt. Mă numesc Matac Liviana Angelica, sunt studentă la Universitatea de Arte din București, la UNARTE, pe grafică. Am vârsta de 21 de ani, sunt artistă în cadrul catalogului de artă Caring Jazz, încotro mergi. În momentul de față sunt în anul 3 la licență. Lucrările mele sunt făcute în tehnica linogravurii. Urmează să fac o altă serie pentru licența din anul 3 și reprezintă perioada în care persoanele de etnie romă erau tratate drept sclavi și le se puneau coarne din metal. Sunt Denis Nanciu. Lucrările mele reprezintă căutări pentru a mă găsi pe mine însumi. Fiecare lucrare reprezintă o anumită etapă din viața mea. Lucrez cu metalul, cu sticla, îmi place foarte mult să pictez.